Bă, ai văzut că iar e Călin Georgescu la tribunal azi? Cum să nu? La tribunal, frate. Și tot cu vibe-ul ăla de profet. Exact. Omul e în instanță, dar discursul e tot de campanie. Da, da. El nu merge la tribunal. El merge la destin. Și evident, turul 2 înapoi. Normal. Că oriunde ajunge, turul 2 e deja acolo. Bă, omul e judecat într-un dosar, dar vorbește de parcă la un podcast, Cosmit. Exact. Judecătorii, avocații, toți sunt personaje secundare. El e pe misiune. La tribunal nu se discută probe, se discută vibrații. Și ordinea constituțională energetică. Tu îți dai seama ce confuzie judecătorul? Dom'le, eu întreb de dosar și primesc răspuns despre popor și despre turul 2. Bă, turul 2 e ca un bumerang. Oriunde l-arunci, se întoarce. Da, da. Poți fi la tribunal, la conferință, la munte. Turul 2 e cu tine. Poză. Omul e acuzat că face parte dintr-un dosar. El se apără cu metafore și cu destin. La tribunal nu merge cu simțiți adevărul. Nu merge cu vibrează România. Acolo merge cu acte și termene. Poză. Și liniște în sală. Poză. Dar lui Georgescu e greu cu liniștea, pentru că în liniște nu se aude turul 2. Acesta a fost podcastul paralel de astăzi, unde tribunalul e real, dar campania continuă.